Paris, 23 ianuarie 1730, ora 5 după masă. Pe scena comediei italiene, actorii trupei Luigi Riccoboni sunt în așteptarea celor 3 lovituri în dușumea care să vestească ridicarea cortinei. E premiera piesei Jocul dragostei și al întâmplării, de Pierre Carlet de Chamblin de Marivaux. Signor Marivaux! Domnule Carlet! Signor Marivaux! Signor Marivaux! Uite! L-au găsit. Ca orice autor grijuliu, Marivaux e între culise. Cei 6 interpreți l-au înconjurat. Sunt doar primii creatori ai rolurilor: Luigi Riccoboni, Alborghetti, Vicentini și aproape de tot lângă pieptul lui actrița pentru care a scris comedia, Silvia Balati. Sfat, ce din urmă, signor Marivaux? Da, sigur, vă rugăm, domnule Marivaux. Chiar și un ultim sfat înainte de ridicarea cortinei nu ne poate strica. Să-l auzim. Vine doar din partea autorului și în același timp regizorul spectacolului. Vă rog, signor. Dragii mei, lăsați deoparte pasiunea de a pune mai mult spirit decât au umilele mele creaturi. Vă recomand încă o dată: fiți simpli și naturali. Bine, grație, signor Marivaux. Grazie, signor Marivaux. Începem, copii. Da, să iasă anunțătorul. Comedianii italieni ai regelui prezintă astăzi, 23 ianuarie 1730, pentru întâia oară, comedia domnului Pierre Carlet de Chamblin de Marivaux, Jocul dragostei și al întâmplării. Personagii actori: domnul Orgon, Alessandro Alborghetti; Mario, Massimiliano Balatti; Silvia Balatti; Dorant, Luigi Riccoboni; Lisetta, Margherita Vicentini. Deși au trecut mai bine de 200 de ani de la prima reprezentație, Jocul dragostei și al întâmplării va fi ascultat mereu cu același interes. În seara aceasta, Jocul dragostei și al întâmplării este interpretat de Alexandru Giugaru. Dați-mi voie să mă prezint. Sunt domnul Orgon, de profesie tată, cum stă bine unui cap de familie burgheză, de la 1730. Am 2 copii, Mario... Nu, mulțumesc. Mario Tudorel Popa. Da, sunt fiul domnului Orgon și fratele Silviei, care... Nu, mulțumesc, de ajuns. Carmen Stănescu. Am aproape 18 ani și am fost obișnuită de domnul Orgon, tatăl meu, să spun tot ce-mi trece prin minte. Așa că iubesc pe... Nu, mulțumesc, e rândul meu. Iubește pe George Carabin. Adică pe Dorant. Da. Dar pentru aceasta am recurs la un șiretlic. Cei 2 servitori, Lisette și... Nu, prea mult. Lisette Nineta Gusti. Da, eu sunt în serviciul domnișoarei Silvia și Arlechin. Să-l lăsăm să vorbească singur pe Dem Savu. Ce pot fi altceva decât servitorul domnului Dorant? Și simpli și naturali. A spus-o chiar Marivaux.
7, 8, 9. 9 dimineața. În casa domnului Orgon niciun zgomot. Era să uit, pendula. Amorașii din tapițeriile de pe pereți parcă sunt pe punctul de a se trezi din somn. I-au trezit cu siguranță razele soarelui. Da, obrajilor bucălați sub poleiala aurie a soarelui au prins viață. Unul dintre amorași îmi face cu ochiul. Mie? Nu, într-o nișă umbroasă, un alt amoraș, ceva mai dolofan, de marmură roză, își întinde arcul. Dumnealui i s-a făcut cu ochiul. Să fim atenți. Încotro țintește. Lisette, încă o dată te întreb. Pentru ce te amesteci? Ce-ți pasă ție de ceea ce gândesc eu? Fiindcă am socotit că în această împrejurare gândurile dumneavoastră ar trebui să fie la fel cu ale lumii întregi. Domnul tatăl dumneavoastră m-a întrebat dacă sunteți bucuroasă că vă mărită, dacă ideea asta vă surâde. Eu i-am răspuns că da. Și de ce nu? Ați fi singura fată pe lume pentru care acest da n-ar fi răspunsul cel adevărat. Nu, n-ar fi deloc firesc. Nu, n-ar fi deloc firesc. Ce copilărie. Așadar pe tine măritișul te încântă. Ei, bine, domnișoară Silvia, închipuiți-vă că răspunsul e tot da. Hai, gata, destul. Du-te și-ți înșiră obrăznicile într-al loc. Și află că nu-ți îngădui să judeci inima mea după a ta. Inima mea e la fel cu a lumii întregi. De ce a dumneavoastră să fie ca a nimănui? Dacă aș îndrăzni să fac ce cred, aș fi socotită originală. Și eu, dacă aș fi egală cu dumneavoastră, aș ști eu ce să vă răspund. Te silești să mă scot din fire, Lisette. Nu, nici prin gând nu-mi trece. Dar la urma urmelor, mă rog, ce rău am făcut dacă i-am spus domnului Orgo că sunteți bucuroasă că vă mărit? Da, mai întâi că n-ai spus adevărul. Nu mă plictisesc deloc, fată. E ceva cu totul nou. Ce, aveți de gând să nu vă măritați cu cel pe care vi l-a ales? Știu eu, poate că alesul nu va fi pe plac și... Se spune că alesul este unul dintre oamenii cei mai de vază din lume. E chipeș, curtenitor, drăguț de tot, că n-are pereche de deștept ce e și că are o inimă de aur. Ce vreți mai mult? Se poate închipui o alegere mai încântătoare? O căsătorie mai minunată, mai plăcută? Plăcută? Ești nebună cu expresiile tale. Nu credeți-mă, domnișoară Silvia, e o adevărată fericire că un drăguț cum e alesul dumneavoastră vrea să mai treacă și pe la biserică. Sunt atâtea fete care, de la face el curte, s-ar mărita fără frică, lipsindu-se de binecuvântarea preotului. Curtenitor, chipeș, să tot trăiești și să-l iubești. Prietenos și plin de haz, iată un adevărat om de lume. Ce dracu, un bărbat fără niciun cusur îmbină utilul cu plăcutul. Da, după portretul pe care îl faci tu. Și se spune că i-ar semăna. Vezi însă că este un se spune. Și eu aș putea să nu fiu de aceeași părere. Se spune că este bărbat frumos. Și asta cu atât mai rău. Cu atât mai rău, cu atât mai rău. Da. Iată o judecată anapoda. Să mă ierți, dar e o judecată foarte sănătoasă. Un bărbat frumos adesea e un nesărat. Știu eu asta foarte bine. Ce păcat că e nesărat. Dar ce bine că e frumos. Și se mai spune că e curtenitor. Mă rog, treacă. Bine că pentru asta îl iertați. De frumusețe și de farmec îl scutesc. Sunt calități inutile. La naiba, dacă ar fi să mă mărit vreodată, uite, tocmai inutilul ăsta mi-ar fi util. Nu știi ce spui, Lisette. Într-o căsnicie de multe ori ai nevoie de judecata unui bărbat, nu de farmecul lui. Într-un cuvânt, nu-i cer să aibă decât un caracter bun. Și asta e mai greu de găsit decât îți închipui tu. Se vorbește de caracterul lui. Dar cine a trăit cu el? Bărbații știu să se prefacă, mai ales atunci când sunt niște oameni de spirit. Domnul acesta pare foarte bine crescut, un om înțelept, se spunea mereu de ergast. Și este, răspundeam toți. Și o spuneam și eu. Înfățișarea lui nu poate să înșele. Ei bine, Lisette, închipuieți, numai un sfert de ceas mai târziu, această înfățișare atât de plăcută, atât de curtenitoare, pierea, luându-i locul un chip întunecat, brutal, sălbatic, spaima casei întregi. Ce om ciudat cu două fețe. Da, nu-ți face plăcere să-l vezi pe Leandră? Da. Ei bine, acasă la el nu scoate o vorbă, un murmur, nu râde. O inimă înghețată, ursuză, de care nu te poți apropia. Pentru soția lui parcă nici n-ar exista. Nici nu se atinge de ea. S-a măritat cu un manechin care parcă a ieșit dintr-o vitrină. Vine la masă, mănâncă și răspândește tristețe, frig și plictiseală peste tot ce îl înconjoară. E plăcut un asemenea bărbat? Da. Și-a făcut pielea ca de găină ascultând povestea asta. Iată ce mă așteaptă. În cel mai fericit caz voi avea soarta lor.
Ce vrei tu, Lizet? Ca într-o bună zi să-ți fie milă de mine? Uite ce înseamnă un bărbat. Un bărbat înseamnă un bărbat. Dacă acesta vă este ultimul cuvânt, sunt gata să mă împac cu tot ce a spus despre ei. Domnișoară Silvia, domnul Orgon coboară scara. Da. Bună ziua, micuța mea, Silvia. Bună ziua, tată. Logodnicul tău sosește chiar azi. Tatălui mă vestește prin scrisoarea aceasta. Tu știi cât de mult te iubesc. Doran vine să te ceară în căsătorie. În călătoria pe care am făcut-o în ultimul timp, am pus la cale împreună cu tatăl său, un vechi și bun prieten al meu, căsătoria aceasta, da, cu condiția ca amândoi să vă fiți pe plac și să vă dăm toată libertatea să vă înțelegeți între voi. Nu vreau să te silesc. Dacă Doran nu-ți va fi pe plac, n-ai decât să-i o spui și va pleca. Iar dacă tu nu-i vei place, de asemenea va pleca. Un duet de amor va hotărâ ca la operă. Mă vrei? Te vreau! Repede la notar! Sau mă iubești? Nu! Nici eu! În cale ca și fugi! Ei, cât despre mine, nu l-am văzut niciodată pe Doran. Lipsea când am fost la tatăl său. Dar după toate vorbele frumoase pe care le-am auzit spunându-se despre el, sunt sigur că îmi veți mulțumi amândoi. Tată, sunt mișcată de bunătatea dumitale și asta mă face să nu mă împotrivesc hotărârii pe care ai luat-o. Numai că aș îndrăzni să-ți propun să-mi faci o favoare. Spune, dacă lucrul e cu putință din toată inima. E foarte cu putință, tată, dar mi-e teamă să nu abuzezi de bunătatea dumitale. Haide, abuzează, vorbește, fata mea. Bine, Dorant sosește azi. De-aș putea să-l văd, să-l cercetez fără să mă cunoască. Lizet este isteață. Ea va putea să mă înlocuiască câtva timp, iar eu o voi înlocui pe ea. Planul e năstrușnic. Dă-mi voie să mă mai gândesc puțin la ceea ce îmi spui. Bine, tată, Lizet. Dacă o las, cu siguranță că o să iasă un lucru destul de năstrușnic, cum nici ea nu gândește. Fie, copila mea, îți dau voie să joci rolul de camerist. Lizet? Da, domnule? Lizet, ești sigură că o să poți juca rolul unei doamne de lume? Eu, domnule, mă cunoașteți doar? Tată, sunt mișcată de bunătatea dumitale. Ce ziceți, mi-aduc eu cu Lizet? La naiba, bănă și pe mine mă poți înșela. Vedeți însă că nu e timp de pierdut. Duceți-vă și vă schimbați rochiile potrivit noilor voastre roluri. Haide, Silvia. Mie, tată, nu-mi lipsește decât un șorț. Dar tu, Lizet? Eu, domnule, eu mă duc în camera de toaletă a domnișoarei Silvia. Vino să-mi aranjez părul, Lizet, să te obișnuiești cu noile tale atribuții. Și Silvia, luându-și în serios rolul de cameristă, a ridicat o imaginară trenă a rochii Lizetei și a urmat-o pe aceasta în camera ei de toaletă. Domnul Orgon, bucuros de ideea năstrușnică a Silviei, a trecut pe terasă să se întrețină cu papagale și canarii din colivii. Numai că din grădină urcă spre terasă fiul său, Mario. Tată, am aflat o noutate. Astăzi îl vom vedea pe Doran. Da, îl vom vedea. Însă îl vom vedea deghizat. Deghizat? O să fie mascat? Dați vreun bal în cinstea lui? Să trecem într-o nișe și îți voi spune despre ce e vorba. Mai să pun ordinelor dumitale. Așa, aici suntem în siguranță. Ascultă, Mario, scrisoarea pe care am primit-o de la tatălui Doran. Nu știu zău ce vei zice de fantezia ce a venit fiului meu. O fantezie ciudată, o mărturisește chiar el însuși, dar motivul este agreabil și chiar delicat. M-a rugat să-i dau voie să se înfățișeze la dumneata mai întâi sub chipul valetului său, care la rândul lui va juca și el rolul stăpânului său. O să fie tare amuzant. Ascultă mai departe. Fiul meu își dă seama cât de serios e pasul pe care îl face și speră, zice el, că prin această deghizare de scurtă durată să surprindă câteva trăsături ale caracterului logodnicii sale, să o cunoască mai bine, ca să știe ce are de făcut. Interesant. După cum am hotărât să le lăsăm libertatea de a alege într-un fel sau altul. Eu, unul cu totul încrezător în cele ce mi-ai spus despre încântătoarea dumitale fiică, m-am învoit, având însă grijă să te înștiințez, deși el mi-a cerut să-i păstrez taina. Interesant, tată! Dar stai, că asta nu-i totul. Sora ta, îngrijată și ea la rândul ei de firea lui Doran, a cărui taină ea nu cunoștea, mi-a cerut mai adineoară să joace cu el aceeași comedie și asta numai pentru a-l cerceta pe Doran, așa după cum el, la rândul lui, vrea să o cerceteze pe Silvia. Extraordinar! Ce zici? Se poate ceva mai original? Uite, în clipa asta stăpâna
adică Silvia, se deghizează în cameristă și servitoarea, adică Lisette, în stăpână. De ce mă sfătuiești, Mario? Să o previu pe sora ta sau nu? Pe cinstea mea, tată, eu le-aș respecta fantezia lor. Așa travestiți își vor putea spune cât mai multe. Să vedem dacă inimile lor nu le vor spune cât prețuiesc cu adevărat. Poate că Doran se va îndrăgosti de sora mea, așa cameristă cum va fi. Și asta ar fi minunat pentru ea. Iată pe Silvia în chip de cameristă. Gata, tată! Îmi stă rău în cameristă? Mario, se pare că știi despre ce e vorba. Cum îți par? Surioară dragă, pe cinstea mea că ești destul de ispititoare pentru un valet. Numai că s-ar putea prea bine să-i furi și pe Doran, stăpânii tale. La drept vorbind, nu m-ar supăra să-i plac și în chip de cameristă. Să-l scot din minte, să-l zăpăcesc puțin, făcându-l să uite deosebirea dintre el și mine. Dacă prin farmecul meu voi reuși, voi fi încântată. De altfel, asta îmi va ajuta să-i cunosc firea. Cât despre valet, nu mă tem de suspinele lui. Ele nu vor cuteza să ajungă până la mine. Va fi ceva în atitudinea mea care va inspira mai degrabă respect decât dragoste acestui om de rând. Încetișor, surioară, acest om de rând va fi egalul tău. Ba mai mult, nu o să se dea înlături de a te iubi. De a mă iubi? E bine, dacă am să-i plac. Într-adevăr, Silvia nu s-a gândit deloc la această eventualitate, ca valetul să o iubească. Și n-are nici timp, căci în capul scărilor a apărut Dorant și, conform înțelegerii, Dorant e travestit în valet. Coboară câteva trepte și... Cei doi s-au întâlnit. Inimile lor s-au înfiorat pentru o clipă. Cu greu Dorant se smulge din vraje. Mai coboară o treaptă și... Îl caut pe domnul Orgon. Nu cumva am onoarea să-l salut chiar pe dânsul? Da, prietene, chiar pe el. Domnule, ați primit fără îndoială vești de la noi. Sunt valetul domnului Dorant, care va veni mai târziu și care m-a trimis înainte să vă asigur de respectul său, până ce prin prezența sa vă va asigura el însuși. Se îndeplinește însărcinarea cu multă îndemânare. Domnule? Mario, să ne jucăm rolurile și noi. Silvie, Lisette. Da, domnule. Ce zici de valetul acesta? Eu, domnule, din partea mea îi zic bun venit. Îmi pare un om de ispravă. Sunteți prea bună. Voi căuta să nu vă dezamăgesc. Amândoi sunt amuzanți, tată. Ce înfățișare atrăgătoare. Ce zici, Lisette? Păzește-ți bine inima. Inima mea nu-i tocmai ușor de cucerit. Nu vă supărați, domnișoară. Glumele domnului n-au să mă facă înfumurat. Modestia dumneavoastră îmi place. Domnișoară? Continuați să fiți așa și pe viitor. Minunat. Pare-mi însă, Lisette, că denumirea de domnișoară pe care ți-o dă e exagerată. Între oameni ca voi, stilul complimentelor nu trebuie să fie atât de ceremonios. Veți fi doar mereu împreună. Haide, vorbiți după cum vă e felul. Te numești Lisette. Ție, tinere, cum îți spune? Bourguignon, domnule, servitorul dumneavoastră. Auzi, Lisette? Da, e bine, fie Bourguignon. Fie Lisette, supusul dumitale servitor. Supusul dumitale servitor. Dar tot nu vorbiți după cum vă e felul. Ar trebui să-i spui servitorul tău. Domnule, da. Fă joc de mine, Mario. Cât privește tutuirea, aștept ordinele Lizetei. Fă cum vrei, Bourguignon. Tutuiește-mă dacă domnilor le face plăcere. Îți mulțumesc, Lisette, și răspund numai decât la onoarea ce-mi faci. Curaj, copii. Dacă ați început să vă iubiți, ceremoniile nu mai au niciun rost. Încetișor, să se iubească e cu totul altceva. Poate că nu știi, domnule, că și eu râvnesc la inima Lizetei. Ce are de gând? Adevărat că ea e nepăsătoare, dar nu vreau ca Bourguignon să calce pe urmele mele. Dacă așa e vorba, e bine. Eu vreau ca Bourguignon să mă iubească. Lisette. Rău faci că spui eu vreau, frumoasă Lisette. N-ai nevoie să poruncești pentru a ți se îndeplini dorința aceasta. Domnule Bourguignon, mi se pare că ai furat de undeva complimentul acesta. Aveți dreptate, domnule. Din ochii ei l-am furat. Fiule, ai să pierzi disputa, să ne retragem. Mă duc să o vestesc pe fiica mea că Doran trebuie să sosească. Dumneata, Lisette, arată acestui băiat camera stăpânului său. Da, domnule. Adio, Bourguignon. Domnule? Bourguignon? Domnule? Fata aceasta mă uimește. Distinția ei ar face cinste oricărei femei. Băiatul nu-i prost deloc și nu plâng pe camerista care l-ar lua. Lisette,
De vreme ce am ajuns să vorbim prietenește și am lăsat la o parte ceremoniile, spune-mi, te rog, stăpâna ta e demnă de tine? Mare curaj din partea să țină în casă o fată ca tine. Burghinion, după întrebarea asta, presimt că urmează obișnuitele drăgălășenii, nu-i așa? Nu, mărturisesc că n-am venit aici cu gândul acesta. Valet, cum mă vezi, să știi însă că n-am avut niciodată aventuri cu cameriste. Nu-mi place firea slugilor, dar cu tine e altceva. Ce să-ți spun, m-ai cucerit. Sunt destul de sfios, nu cute să dau drumul vorbelor. În fața ta însă simt că trebuie să mă descoper. Ce fel de cameristă ești tu cu aerul ăsta de prințesă? Uite, ceea ce spui tu că ai simțit văzându-mă, mi-au spus-o toți valeții care m-au cunoscut. Nu m-aș mira că același lucru să-ți fi spus că au simțit și toți stăpânii. Da, ce spui tu e fără îndoială drăguț, dar ți-o repet, Burghinion, nu sunt deprinsă cu obrăzniciile celor ce umblă îmbrăcați ca tine. Cum? Cu alte cuvinte, nu-ți place costumul meu? Nu, Burghinion, nu. Lasă dragostea la o parte și hai să fim buni prieteni. Numai atât? Micul tău pact nu cuprinde decât două condiții imposibile. Ce istețime la un valet? Și cu toate acestea, pactul trebuie respectat. Mi s-a prezis că nu mă voi mărita decât cu nobil și am jurat să mă supun acestei preziceri. Ei, știi că-i nostim? Întocmai ce ai jurat tu în privința bărbaților, am jurat eu în privința femeilor. Am jurat că nu voi iubi cu adevărat decât o fată de neam. Da, să nu te abați de la ce jurământ. Mie mi s-a prorocit că un nobil îmi va fi soț și nu dau înapoi de la asta. Doamne, dacă aș fi nobil, prorocirea s-ar abate asupra mea. Nu cred în astrologie, dar cred mult în frumusețea ta. Nu se dă bătut. Cu adevărat, băiatul acesta mă surprinde, oricine ar fi el. Spune-mi, cine ești tu de-mi vorbești astfel? Copilul unor oameni cinstiți și săraci. Crede-mă, îți doresc din toată inima o situație mai bună și aș voi să te pot ajuta să o dobândești. Mulțumesc, Norocul a fost crud cu tine. Dragostea e și mai crudă. Îmi doresc să-mi fie îngăduit să-ți cuceresc inima, decât să am toate bunurile de pe pământ. Doamne, iată ne ajungi la declarații în toată legea. Burghinion, cred că pot să încetezi de a mai vorbi de dragoste. Și tu cred că poți să încetezi de a mă mai inspira. Și cu toate acestea mă distrează. Ei bine, Burghinion, nu vrei să încetezi? Nu. Voi fi nevoită să te părăsesc. Lisette. Trebuia să o fi făcut de mult. Adio, Burghinion. Stai, Lisette. Nu. Ascultă-mă. Nu, Burghinion. E vorba de stăpânul meu. Da, bine. Atunci fie. Vroiam și eu să-ți vorbesc de el și sper că îmi vei spune în taină ce fel de om e el. Devotamentul ce îl dovedești mă face să am o părere bună despre dânsul. De vreme ce îl slujești tu, înseamnă că are calități. Cred că îmi vei da voie să-ți mulțumesc pentru complimentul pe care mi l-ai făcut acum. Nu se poate să treci tu cu vederea ceea ce am avut nesocotința să-ți spun. Asta zău întrece gluma. Adio! Lisette! Adio! Nu mai ascult nimic. Când îți va veni stăpânul? Uite-l pe stăpânul meu. Burghinion! Domnule! În cadrul ușii s-a oprit Țanțo Șarlechin. E travestit în costumul stăpânului său Dorant. Își rotește privirea să vadă dacă a făcut impresie. Se dichisește cu pedanterie, își așează picioarele în poziția întâia de balet și cu eleganță grotescă îi aruncă în brațele lui Burghinion pălăria, bastonul și mănușile. Geamantanul meu și cu tine, Burghinion, au fost bine primiți aici? Era cu neputință să fim rău primiți, domnule. Un servitor mi-a spus să intru aici și că îl va vesti pe socrul meu, care acum e cu nevastă mea. Vreți poate să spuneți domnul Orgon și fiica domniei sale, nu-i așa, domnule? Da, socrul meu și nevastă mea e tot una. Am venit să mă însor și mă așteaptă. Totul-i pus la cale. A mai rămas doar nunta, care e un fleac. Un fleac care merită în sosteneala să te gândești la el cu seriozitate. Da, dar dacă te gândești mai serios, până la urmă te răzgândești. Burghinion, se pare că la voi nu trebuie să-ți dai prea mult osteneală să fii necioprit. Ce șoptești valetului meu, puicuț? Nimic. Îi spuneam că mă duc să-l chem pe domnul Orgon. De ce nu-i spui socrul meu, cum îi zic și eu? Pentru că încă nu e socru. La dracu, ce-s atâtea mofturi pentru un socru? Da, adevărat, am greșit, domnule. Alerg să-l anunț pe socrul dumneavoastră că ați venit. Și pe nevastă mea, te rog. Ia stai, dar înainte de a pleca, ia spune-mi un lucru. Tu care ești atât de frumoasă, domnule. Nu cumva ești cameristă? Ba da. Minunat, am nimerit-o, domnule. Mă bucur. Ce crezi? O să le plac? Cum îți par? Păreți hazliu. Cu atât mai bine. Să nu-ți schimb părerea. Cândva poate să-și aibă rostul. Ce ciudată e și soarta. Niciunul dintre ei nu-i la locul lui. Vă las, domnule. Mă duc să-l anunț pe socrul dumneavoastră.
Așa-i, domnule, că am început-o bine. Cum am apărut, am și plăcut cameristei. Dobitocule! De ce? De ce? Apariția mea a fost drăguță. Mi-ai făgăduit să te lepezi de apucăturile tale grosolare. Te învățasem destul de bine. Pe viitor am să mă port mai bine. O să te porți mai bine. Și fiindcă n-ajunge seriozitatea, voi fi melancolic. La nevoie am să fiu plângăreț. Taci, uite că vine domnul Orgon. meu domn, vă cer mii de scuze că v-am făcut să așteptați. Să vedeți acum, stăpâne. Domnule, mii de scuze sunt prea multe. Ajunge una când ai făcut o singură greșeală. Dar dacă e așa, toate scuzele sunt la dispoziția dumneavoastră. Fiica mea se îmbracă. Până va coborî, nu doriți să beți ceva răcoritor? Cu plăcere. Delicat. Cu plăcere. Niciodată nu m-am dat în lături să ciocnesc un pahar cu cineva. Burghinion? Da, domnule? Ai grijă și de tine, băiete. Vă mulțumesc, domnule. Ștrengarul are gusturi subțire. O să bea vin din cel mai de soi. Trei, 4, 5. 5 după masă, în aceeași zi. Prin ferestrele înalte de la terasă, soarele își aruncă o ultimă privire obosită. Cupidonii din nișe au obrajii rumeni de atâta joacă. Pare-se că au obosit și ei. În colțul gurii însă le-a înflorit un zâmbet ștrengăresc. Într-adevăr, lucrurile s-au cam încurcat de vreme ce Lisette, travestită în stăpână, aleargă de la o cameră la alta, bufnește, uită chiar să ciocănească. Pe cine o fi căutând? Unde-o fi și domnul Orgon? Parcă a intrat în pământ. Și rochia asta lungă. S-a împiedicat în ea. Și-a ridicat trena, a pus-o pe mână și trage cu urechea la ultima ușă din coridor. Aici e domnul Orgon pe semne, căci Lisette își aranjează rochia și de data aceasta niciun răspuns. Nimic. Doarme. Fie ce-o fi. Domnule? Ce vrei, Lisette? Domnule, vreau să vă vorbesc. Despre ce? Domnule, sunt silită să vă spun că de nu puneți capăt la ceea ce se întâmplă, viitorul dumneavoastră genere nu o să mai aibă de unde dărui un pic de inimă, domnișoare fiica dumneavoastră. Inima lui Dorant a luat-o razna. Veți vedea, acum îi plac mult, diseară mă va iubi, iar mâine mă va adora. Nu-i de mine, e un necioprit. Spuneți ce vreți, dar așa stau lucrurile. Cu siguranță că mâine mă va adora. Și apoi ce-ți pasă? Dacă te iubești atât de mult, să te ia. Cum așa? Cum? Nu vă împotriviți? Nu, îți dau cuvântul meu, numai să reușești acest lucru. Domnule, băgați de seamă. Până acum n-am dat ghes grațiilor mele, le-am lăsat pe ele singure să facă totul. Nu m-am atins de capul lui. Dacă mă-i pune însă pe lucru, îl sucesc de tot, de nu o să-i mai pună la loc nici dracu. Sucește, prăpădește, scoate din minți. Dar, ia spune-mi, fata mea ți-a vorbit? Ce crede de logodnicul ei? N-am găsit încă momentul să stăm de vorbă, fiindcă logodnicul dumneavoastră nu mă slăbește o clipă. Dar după cât se pare, nu-i prea mulțumită, pare tristă, visătoare. Nu vreau să stau de vorbă cu ea. Am motivele mele ca deghizarea să mai țină. Vreau să-și observe logodnicul pendelete. Dar valetul ce face? Nu cumva o iubește pe fiica mea? Valetul e o ființă cam ciudată. Am băgat de seamă că face pe grozavul cu dânsa, fiindcă e chipeș. O privește numai și suspină. Și asta o supără? Roșește. Te înșel, privirile unui valet nu pot turbura până într-atât. Domnule, dacă vă spun că roșește... Poate te indigna. Da, poate. Lisette. Da, domnule? Ia vino și uită-te pe fereastră. El. Dora, mi se pare că te caută. Da, urcă pe terasă. Cu trena aruncată pe mână, Lisette coboară în grabă scara. În hol a apărut Arlechin travestit în Dorant. Lisette, surprinsă cu rochia pe mână, îi dă drumul pe furiș și, luând aerul celei mai virtuoase doamne, face o reverență care stârnește râsul domnului Orgon, apărut și dânsul în capul scării. Ești încântătoare, doamnă!
Sluga dumitale scumpe, socrule, sau cam așa ceva? La revedere, copiii mei. Vă las împreună. E bine să vă iubiți puțin el înainte de a vă lua. Eu nu le-aș face bucuros pe amândouă deodată. Nu fi grăbit. Adio. Nu fi grăbit. Doamnă, mi s-a spus să nu fiu grăbit. Ei bine, ușor să vorbească uncheașului. Nu-mi vine să cred că ți-e așa de greu să aștepți, domnule. Din politețe te arăți nerăbdător. Cum? Abia ai venit. Dragostea dumitale n-a avut când să crească atât de mult. E cel mult o dragoste în fașă. Te înșeli, minune între minuni. Un amor inspirat de dumneata nu stă mult timp în leagăn. Întâia-ți privire l-a născut pe al meu, a doua i-a dat puteri, iar a treia l-a făcut băiat mare. Să căutăm să-l căpătuim cât mai curând. Poartă-i de grijă de vreme ce ești mamă. Ți se pare că mă port rău cu el? Oare e atât de nenorocit? Până l-om căpătui, dă-i măcar frumoasa și alba-ți mână ca să-i treacă de urât. Uite, nebunaticule, că văd că numai ținându-ți de urât îmi vei da pace. Odor neprețuit al sufletului meu. Asta mă înviorează ca un vin aromat. Păcat că nu mi se dă decât o litruță. Hai, dar de stai locul. Ești prea laco. Cer ca să nu mor de foame până ce eu începe să trăiesc. Da, dar judecată nu-ți trebuie. Judecată? Vai, am pierdut-o. Ochii dumitale frumoși sunt pungașii care mi-au furat-o. Vine cineva. E valetul dumitale, Bourguignon. Domnule, pot să vă vorbesc? Nu! Ah, blestemate să fie slugile care nu ne dau pace o clipă. Am să vă spun doar un singur cuvânt, domnule. Doamnă, dacă va spune două cuvinte, izgonirea lui va fi cel de-al treilea. S-auzim, Bourguignon. Nu mai face pe stăpânul dobitocule. Ascultă ce-ți spun. Stăpâne, să insulte, nu cuvinte aceasta. O clipă. Iartă-mă, regina mea. Lasă flecăreala, nu-ți deschide inima. Arată-te serios și visător, ba chiar nemulțumit, auzi? Înțeleg, stăpâne. Da, prietene, nu te neliniști, poți pleca. Doamnă? Domnule? Ah, doamnă, dacă n-ar fi venit, ți-aș fi spus lucruri minunate. Acum nu o să nimeresc decât din cele obișnuite. Bineînțeles, afară de dragostea mea care este nemărginită. Dar fiindcă veni vorba de dragostea mea, spune că mă iubești puțin tel. Uite, eu te iubesc, fă-te ecou, îngână-mă, prințesa mea. Nesățiosule. Bine, dacă e așa, află, domnule, că te iubesc. Dacă e așa, doamnă, îmi dau duhul, mă sfârșesc, mi-e teamă să-mi iau câmpii. Mă iubești, e minunat. Ar trebui la rândul meu să mă mir de graba cu care te înflăcărezi. Poate că mă vei iubi mai puțin atunci când ne vom cunoaște mai bine. Ah, doamnă, când vom ajunge acolo, eu o să am de pierdut mai mult. Mă crezi cu mai multe calități decât am. Nici dumneata, doamne, nu le știi pe ale mele. Ar trebui să-ți vorbesc în genunchi. Ține minte că nimeni nu-i stăpân pe soarta sa. Tragem ponoasele taților și mamelor noastre. Dar eu știu că inima mea numai pe dumneata te-ar fi ales, oricare ți-ar fi fost situația. Nu-i nimic, mă poți alege de acum înainte. Dar pot nădăjdui că și dumneata vei fi la fel față de mine. Vai, chiar de n-ai fi decât Pierret ori Margot. De te-aș fi văzut învârtind frigarea la bucătărie, te-ai fi coborât în pivniță, tot prințesa mea ai fi rămas. E, domnul, ca sentimentele astea frumoase să fie trainice. Bunătatea dumitale mă uimește și mă închin în fața ei. Nu, oprește-te, vai, hai, ridică-te, nu-ți pot îngădui. Doamne, am să vă spun ceva. Domnișoara Silvia, da, ce vrei, Lizette? Ia te uită, ascultă, fetițo, vină peste un sfert de ceas. Du-te, cameristele la noi nu intră nechemate. Domnule, trebuie să vorbesc cu doamna. Ia te uite ce slujnică îndrăzneață. Du-te, drăguță, ni s-a poruncit să ne iubim înainte de a ne lua. Nu ne întrerupe când e lumea mai dragă. Lizette, nu poți să te întorci mai târziu? Doamnă, vă încredințez că e ceva grabnic. Da, domnul meu, îngăduiem să scap de ea. De vreme ce dracu vrea așa și ea la fel. Ah, ce călitoare ființe mai sunt și slujile. Dar știi că ai haz, Lizette?
Să nu-l îndepărtez de îndată și să mă faci să îndur grosolăniile acestui nătărău. De domnișoară Silvia, ce să fac? Nu pot juca două roluri dintr-o dată. Trebuie să fiu ori stăpână, ori cameristă, ori să mă supun, ori să poruncesc. Bine, ascultă-mă ca pe stăpâna ta. Vezi bine că omul acesta nu-mi place deloc. Dar nici n-ați avut vreme să-l cunoașteți îndeajuns. Ce, ești nebună? Trebuie oare să-l văd de 2 ori ca să-mi dau seama că nu-mi place deloc? Într-un cuvânt, nu-l vreau. Și în împrejurarea asta tu ești singura care trebuie să mă scape nesimțite din încurcătura asta, arătând cu dibăcie acestui tânăr că nu ești dispusă să-l iei de soț. Da, dar nu pot, domnișoară. Nu poți? Și ce te împiedică? Domnul Orgon, tatăl dumneavoastră, nu-mi dă voie. Nu-ți dă voie? Nu-mi vine să cred că tatăl meu a făcut așa ceva. Hotărât, nu-mi dă voie și pace. Bine, atunci te rog să-i vorbești tatălui meu și să-l încredințezi că sunt neînduplecată. Dar bine, domnișoară Silvia, ce are logodnicul dumneavoastră așa de neplăcut, de nesuferit? Nu-mi place, asta-i. După cum nu-mi place nici nesupunerea ta. Aveți răbdare să-l cunoașteți mai bine. Asta e tot ce vi se cere. Îl urăsc când de ajuns, ca să n-am nevoie să aștept să-l urăsc și mai mult. Nu cumva valetul lui care face pe distinsul și-a vorbit de rău stăpânul. Auzi, prostii, ce-l amesteci aici pe valetul? Îl cred în stare să vă fi spus cine știe ce baliverne ca în felul acesta să vă dovedească istețimea și distincția lui. Dar ce ai cu el? Dar ce-ți veni să-l faci mincinos pe bietul băiat când nu ți-a dovedit-o cu nimic? Uite, la urma urmei mă silești să iau apărarea. Nu trebuie să-l pui rău cu stăpânul său, nici să-l faci ticălos. Iar pe mine să mă socotești năroadă, fiindcă-l ascult ce spune. Vai de domnișoară! Dacă l-apărați pe tonul ăsta și sunteți gata să vă supărați, nu mai am nimic de zis. Cum dacă l-apăr pe tonul ăsta? Ce înseamnă, mă rog, tonul pe care îmi vorbești tu? Ce vrei să spui? Ce-ți trece prin cap, Lisет? Spun, domnișoară, că nu v-am văzut niciodată așa cum sunteți acum. Și că nu înțeleg deloc de ce sunteți mânioasă. Și apoi dacă valetul n-a spus nimic, cu atât mai bine. Nu trebuie să vă înfuriați ca să-l apărați. Vă cred și cu asta gata. Nu mă împotrivesc bunei păreri pe care o aveți despre el. Ia te uită, răutatea cum întoarce lucrurile. Mă cuprinde mânia. Și-mi vine să plâng. Și pentru ce, domnișoară? Ce înțeles tainic găsiți în ceea ce am spus? Eu sunt cea care născocesc înțelesuri. Eu te cer pentru el. Am o părere bună despre el, așa-i. Dar pentru asta trebuie să nu mă respecti? Frumoasă părere ți-ai mai făcut. Cerule, ce trebuie să răspund la asta? Dar ce va să zic asta? Cui vorbești tu? Hai, du-te, nu te mai pot suferi. Lasă-mă, o să văd singură ce-am de făcut. Hai, lasă-mă, te rog, Lisет. Sunt uimită de tot ce se întâmplă. Sunt încă înfiorată de ceea ce mi-a spus. Cu ce lipsă de considerație ne judecă în sinea lor servitorii. Uite, nu pot să-mi vin în fire. Dar nici nu cutez să mă gândesc la cuvintele ce mi-a spus. Mă înspăimântă. E vorba de un valet. Ce lucru ciudat! Ce lucru ciudat! Nu, o să alung gândurile negre cu care obraznic asta mi-a turburat mintea. Iată-l pe Bourguignon, iată-l pe acela pentru care m-am supărat. Dar nu-i vina lui bietul băiat și nu trebuie să-l învinuiesc tocmai pe el. Lisет, Lisет, deși știu că mă urăști mult, sunt nevoit să-ți vorbesc. Bourguignon, te rog să nu ne mai tutuim. Da, cum vrei tu. Cu toate acestea văd că nu faci nimic. Nici tu. Îmi spui te rog. Ei, fără să vreau. Crede-mă, să vorbim cum se cuvine. Ar fi păcat să pierdem timpul căutând cuvintele, mai ales acum când nu ne rămâne să ne vedem decât foarte puțin. Nu cumva pleacă stăpânul tău? Mare pagubă n-ar fi. Chiar de-aș pleca și eu, nu-i așa? Hai, continuă ce-ai vrut să spui. Aș fi continuat eu însă, fi sigur, dar nu mă gândesc la tine. Pe când eu nu te pierd din priviri, Lisет. Ascultă, Bourguignon, odată pentru totdeauna. De rămâi, de pleci, de te întorci. La toate acestea trebuie să fiu nepăsătoare. Și așa și sunt. Nu-ți doresc nici bine, nici rău. Nici nu te urăsc, nici nu te iubesc, nici nu te voi iubi. Afară doar de mi-aș pierde mințile. Așadar să-i sprăvim, Bourguignon, să-i sprăvim, te rog. Dar ce rost mai au toate astea? Cât sufăr, Lisет. Lasă-mi cel puțin plăcerea să te văd. Ai și găsit pentru ce să stau aici. Să răsfăț orgoliul domnului Bourguignon. Întâmplarea asta mă va face să râd cu poftă într-o bună zi. Îți bagi joc de mine. Ai și de ce. Nu știu ce spun, nici ce-ți cer. Adio, Lisет. Adio. Ai luat o hotărâre înțeleaptă. Dar fiindcă ne despărțim, îmi mai rămâne un lucru de știut. Spunea adineauri că plecați. E adevărat? Eu unul trebuie să plec.
Altfel îmi pierd cu totul mințile. Să știi că nu te opresc pentru răspunsul acesta. Sunt vinovat că n-am plecat de cum te-am văzut, Lizet. Mereu că nu trebuie să-l ascult. Deci știi, Lizet, starea mea sufletească. Starea dumitale sufletească nu-i mai grea decât a mea, fi sigur. Da, și ce vină port eu? N-am de gând să-ți înduplec inima. N-ar fi greu. Ce-aș putea spera dacă aș încerca să mă fac iubit? Chiar de-aș vrea, inima ta... O să mă ferească Dumnezeu. Când vei avea inima mea, nici tu nu vei ști. Și o voi face cu atâta divăcie încât nici chiar eu să nu știu. Lizet. Iată, uite ce idee mi-a venit. Lizet, așadar e adevărat că nici nu mă urăști, nici nu mă iubești și nici nu mă vei iubi. Fără îndoială. Atunci, scumpă Lizet, spune-mi de 100 de ori că nu mă vei iubi niciodată. Ți-am spus-o de atâtea ori. Încearcă să-mi dai crezare, Burghinion. Da, trebuie să te cred. Nu mă urăști, nici nu mă iubești, nici nu mă vei iubi. Îmi zdrobești inima cu sinceritatea ta. Dă-mi ajutor să lupt cu mine însumi. Am nevoie de ajutor, Lizet. Ți-l cer în genunchi. În genunchi, Lizet. Uite unde am ajuns. Asta mai lipsea la cele ce mi s-au întâmplat. Ridică-te, Burghinion, te rog, ridică-te. În clipa aceasta, în capul scării, a apărut domnul Orgon și fiul său, Mario. S-au ascuns după o draperie și ascultă. Ridică-te, Burghinion, te rog. Spun tot ce dorești. Ce vrei de la mine? Uite, nu te urăsc. Hai, ridică-te, te-aș iubi. De-aș putea. Lizet! Nu-mi displaci, asta ar trebui să-ți ajungă. Cum, Lizet? Dacă n-aș fi ce sunt, dacă aș fi bogat, de neam ales și dacă te-aș iubi pe cât te iubesc, mi-ai dărui inima ta. Negreșit. Nu mai urâ, mai iubi. Din toată inima. Dar ridică-te. Lizet, cred că nu glumești. Și dacă e așa cum spui, îmi pierd mințile. Am spus tot ce vrei și tu tot nu te ridici. Ce păcat că vă întrerup. Domnule Orgon. Merge de minune, copii, curaj. Nu-l puteam opri să-mi cadă în genunchi, domnule. Se vede că nu i-am inspirat respectul cuvenit. Vă potriviți de minune amândoi. Domnule. Dar am să spun ceva, Lizet, și după ce vom pleca veți putea continua discuția. Consimți, Burghinion? Da, mă retrag, domnule. Domnilor, domnișoară. Hei, Silvia, nici nu te uiți la noi? Pare foarte încurcată. Eu, tată? Și de ce aș fi încurcată? Îmi pare rău că trebuie să-ți spun că asta e numai o închipuire de-a dumitale. Ba, e ceva, surioară, e ceva. Va să zic că băiatul acesta care a ieșit adineori îți însuflă disprețul pe care îl are stăpânului său. Cine? Servitorul lui Doran? Da, curtenitorul de adineori, Burghinion. Curtenitorul, Burghinion? Calitatea aceasta nu o cunoșteam. Nu mi-a vorbit niciodată de stăpânul său. Totuși să spune că el îl ponegrește în fața ta, de aceea am ținut mult să-ți vorbești. Păcat de osteneală, tată, căci nimeni altcineva decât însuși stăpânul său mi-a stârnit disprețul pe care l-am pentru el. Orice ai zice, surioară, e prea puternic acest dispreț ca el să fie firesc și să nu ți-l fi insuflat cineva. Cu ce aer misterios îmi spui toate acestea, Mario? Și cine, mă rog, e acela care mi-a insuflat acest dispreț? Hai, spune! Dar ce-i pornirea asta la tine, surioară? Vai, cum te-ai aprins! Pentru că m-am săturat de rolul meu și mi-aș fi scos de mult masca dacă nu m-aș fi temut că îl supăr pe tata. Într-adevăr, ești într-atât de turburată, fata mea, încât nu te mai recunosc nici eu, tatăl tău. Se vede că nervozitatea asta a ta a făcut-o pe Lizet să ne spună ce ne-a spus. Pe Lizet? Da, ea îl învinuia pe valet că el ți-a spus numai lucruri rele de stăpânului. Dar domnișoara, mi-a spus Lizet, l-a apărat pe valet cu atâta căldură încât am rămas mirată. Și pentru cuvântul mirată am certat-o. Așa e, oameni ca ea nu-și dau seama câte înțelesuri poate să aibă un cuvânt. Obraznica, ați întâlnit ceva mai necuvincios ca fata asta? Mărturisesc că m-am supărat fiindcă băiatul era învinuit pe nedrept. Dar nu văd niciun rău în asta, dragă surioară. Se poate ceva mai simplu? Dar ce? Pentru că sunt dreaptă? Pentru că nu vreau să se supere nimeni? Pentru că vreau să scap un servitor de nedreptățile ce l-așteaptă? Se spune că am izbucniri de care se miră lumea? Ar trebui să vă supărați, să închideți gura și să mă apărați împotriva flecărărilor ei. Să mă apărați? Dar de ce am nevoie să mă apărați? Să mă justific? Dar de ce să se răstălmăcească în rău tot ceea ce fac? Dar ce fac în definitiv? De ce sunt învinuită? Spuneți-mi, vă rog, e ceva grav? Vă jucați cu mine? Vă bateți joc de mine? Sunt neliniștită. Mai cu blândețe, fata mea. Nu, tată, nu ca pe blândețe. Cum? Surprize, urmăriri? Doamne, dar ce vreți să spuneți? Aruncați vina pe valet și rău faceți. Vă înșelați cu toții. Lizet e o nebună. El e nevinovat. Fiica mea, trebuie să te bucuri că scapi de valet, că cel te iubește și asta, fără îndoială, te supără cel mai mult.
N-am de ce să mă plâng. Mă ia drept fată în casă. Dar nu-mi spune ce are pe inimă, căci nu-i dau voie. Îl opresc, îi interzic. Dar nu interzici așa precum zici tu, căci mai adineauri... Nu l-am văzut îngenunchind în fața ta? N-ai fost nevoită să-l faci să se ridice, să-i spui că nu-ți displace? Mă năbuș. Banca a mai trebuit când te-a întrebat dacă l-ai iubi, să-i răspuns cu duioșie, din toată inima, căci altminte tot în genunchi ar fi stat și acum. Când o să se termine comedia asta pe socoteala mea? Singurul lucru pe care ți-l cer, fata mea, e să mai aștepți până îl vei cunoaște cu adevărat. Îl vei lua pe Dorant și chiar din dragoste, ai să vezi. La revedere, fata mea. La revedere, dragă surioară, și te rog, nu fi supărată. Doamne, cum îmi bate inima. Dar ce-o fi cu neliniștea asta care a pus stăpânire pe mine? Întâmplarea asta mă chinuie. Nu știu, mă tem de toată lumea. Nu-s mulțumită de nimeni, nici chiar de mine. Burghinion, iar... Lizet, te căutam, Lizet. Nu trebuia să te obosești căutându-mă, căci eu fug de tine. Stai, Lizet. Vreau să-ți vorbesc pentru ultima oară. Din vorbele mele vei descoperi lucruri cu totul noi. Fie, vorbește, te ascult, deoarece e sortit să fiu veșnic îndurătoare cu tine. Făgăduiești să păstrezi taina? N-am trădat niciodată pe nimeni. Destăinuirea pe care ți-o voi face va fi dovada stimei pe care o am pentru tine. Da, cred, dar caută să mă stimezi fără să mi-o spui, căci pare că e un pretext. Te înșel, Lizet. N-am putut să mă opresc de a te iubi și... Da, dar am înțeles. Numai că eu voi ști să mă opresc, să te mai ascult. Adio! Rămâi, nu-ți mai vorbește Burghinion, Lizet. Dar cine? Lizet, în sfârșit, acum vei înțelege ce chinuri a trebuit să îndure inima mea. Dar nu vorbesc cu inima ta, ci cu tine. Vezi, te rog, dacă nu vine cineva. Eu mă uit pe terasă. Da, să văd. Nu e nimeni. Nimeni. Ascult. Uite, Lizet, situația asta încurcată mă silește să vorbesc. Da. Sunt un om prea cinstit ca să nu-i pun capăt. Fie. Află că cel care-i cu stăpâna ta nu-i ceea ce-l crede lumea. Dar ce-i? Un valet. Și? Eu sunt Dorant. Văd limpede în inima mea. Lizet, voiam sub această haină să-mi dau seama cum e stăpâna ta mai înainte de a o lua de soție. Tatăl meu, când eram gata de drum, mi-a îngăduit tot ce am făcut. Și tot ce s-a întâmplat îmi pare un vis. Urăsc pe stăpâna al cărui soț trebuie să fiu și iubesc pe camerista ei, adică pe tine. E ce să fac acum, Lizet? Mi-e rușine pentru dânsa să o spun, dar stăpâna ta este de un prost gust încât s-a îndrăgostit de valetul meu și ar fi în stare să-l ia de bărbat dacă i s-ar da voie. Tata m-a rugat să nu-i spun Spune cine și tu, sunt. Lizet. Situația dumitale e fără îndoială cu adevărat ciudată. Nu-i așa? Dar mai întâi de toate, domnule, vă cer scuze dacă am scăpat ceva necuvincios în discuțiile noastre. Taci, Lizet, scuzele tale mă întristează. Ele mi-aduc aminte de deosebirea de rang dintre noi și asta și mai mult mă îndurerează. Dar nu face nimic. Cum? Simpatia dumitale pentru mine e oare atât de serioasă? Mă iubești până într-atât? Până într-atât încât voi renunța la orice căsătorie, de vreme ce nu mi este îngăduit să-mi unesc soarta mea cu a ta. O inimă care m-a ales știind cine sunt e demnă de iubit și bucuroasă mi-aș da și eu inima mea. De nu m-aș teme ca mai târziu să mă căiesc de ce am făcut. Nu erai destul de fermecătoare, Lizet. Mai trebuia să adaugi farmecului și noblețea cu care îmi vorbești. Bine, acum du-te și nu lua nicio hotărâre în privința valetului dumitale. Ne vom revedea și vom căuta împreună un mijloc de a ieși din încurcătură. Da, Lizet, voi urma sfaturile tale. Lizet, cât de mult aveam nevoie ca tocmai el să fie Dorant. Nici holul și nici terasa nu ajung vârtejelor de veselie ale Silviei. Mobilele sunt împinse în lături, ușile date de perete, cupidonii din nișe primesc recompensă, mii de sărutări și... Dorant! Râsul bucuros al Silviei se revarsă în aer de parcă ar ploua cu zurgălăi. Veselia ei l-a adus în hol pe Mario, care nu știe ce să creadă. Frățioare, am să spun noutăți. Ce noutăți? Burghinion, nu-i Burghinion, e Dorant.
De cine vorbești? De el am aflat adineauri. Ceea ce mi s-a întâmplat nu s-a întâmplat de când e lumea. Doamne, să nu fi pierdut mințile. Șapte, 8, 9. 9 seara. Pe terasa casei domnului Orgon, în așteptarea întâlnirii cu Silvia, Dorant îi dă o lecție de bună purtare lui Arlechin. Cum neobrăzatule, vrei să las ca un om de treabă ca domnul Orgon să fie înșelat și să-ți îngădui să te însori cu fata lui sub numele meu? Ascultă, dacă mai scoți o vorbă despre neobrăzarea asta, îi spun domnului Orgon cine ești. M-ai înțeles, Arlechin? Stăpâne, să lămurim lucrurile. Ce să lămurim? Domnișoara mă adoră. Cum? Mă idolatrizează. Chiar dacă îi spun că nu-s decât un valet, va fi totuși bucuroasă ca inima ei gingașă să bată alături de-a mea. Ne interziceți să ciripim împreună? Odată ce te va cunoaște, nu o să mai am nicio grijă. Bine, mă duc să mărturisesc acelei mărinimoase ființe cine se ascunde sub hainele acestea. Sper, stăpâne, că nu o să stricăm prietenia pentru niște ranguri de noblețe. Sunt sigur că dragostea ei îmi va face loc la masă, în ciuda soartei care m-a aruncat tocmai la bucătărie. Stăpâne! Tot ce se petrece aici, tot ce mi s-a întâmplat este de necrezut. Aș vrea atât de mult să o văd pe Lizet și să aflu dacă a reușit să mă scape din încurcătura asta. Ia să văd, n-a coborât în hol? Desigur că... N-a coborât. Și timpul care trece cu o repeziciune... Uite-l pe Mario. Unde să mă ascund după perdea? Stai, Bourguignon. Da. Vreau să-ți vorbesc. Da, cu ce vă pot servi, domnule? Faci curte Lizetei. Dar e atât de drăguță încât ar fi păcat să nu-i vorbești de dragoste. Mi-ar părea foarte rău dacă te-ar iubi. Pentru că fără alte explicații îți interzic de a-i mai vorbi. Și asta nu, fiindcă mi-ar fi teamă că te-ar iubi. E mult prea mândră ca să o facă. Dar nu-mi convine să am ca rival pe domnul Bourguignon. Așa e, vă cred. Dar nici Bourguignon, cât e de Bourguignon, nu-i mulțumit că dumneavoastră îi sunteți rival. Să aibă răbdare. Nu o să aibă încotro. Așadar, domnule, o iubiți mult. Îndeajuns. Numai că Lizet, deși știe cât de mult țin la dânsa, vrea să arate că nu-i pasă. Sper însă că până la urmă mă va iubi. Adio. Nu, retrage-te fără să te împotrivești. Nepăsarea ce mi-arată cu toate cât te-i făgăduiesc trebuie să te consoleze pentru jertfa pe care o faci. Livreaua, cu greu ar întoarce lucrurile în favoarea ta și nici nu ești făcut să lupți împotriva mea. Domnule, Iată pe Lizet. Lizet! Păreți emoționat, domnule Mario? Nu, nimic, Lizet. Stăteam de vorbă cu Bourguignon. Văd că e trist. L-ați certat? Lizet, domnul mi-a spus că te iubește. Dar nu-i vina mea. Și mi interzice să te iubesc și eu. Nu cumva mi interzice și mie. Nu pot să-l împiedic să te iubească, frumoasă Lizet, dar nu vreau să ți-o spună. Nu mi-o spune, mi-o repetă. Cel puțin să nu o repete când sunt eu de față. Bourguignon, poți pleca. Aștept să-mi spună Lizet, domnule. Iar? Cu adevărat îți place acest domn Lizet? Ce? Nu cred că mă vei putea opri să-l iubesc. Îți bagi joc de mine. Da, frumos rol mai joc eu aici. Să plece! Cui mă adresez? Lui Bourguignon, domnule, cui altuia? Ei bine, să plece, Bourguignon. Nici nu știi cât sufăr, Lizet. Adio! Taci, frățioare. Dacă nu l-aș iubi pe omul acesta, aș fi o mare ingrată. Uite pe tata. De ce râzi, Mario? De mânia lui Dorant care a ieșit adineauri. N-am văzut niciodată un om mai nedumerit și mai necăjit. Nu-mi pare rău că s-a prins în propria-i cursă. Mărturisesc că am motive să fiu mulțumită. Îți dai seama, tată, câtă liniște se desprinde din vorbele Silviei. Cum, fata mea? Sper că o să împingi lucrurile până într-atât încât Dorant îți va oferi mâna chiar așa deghizată cum ești? Da, dragă tată, sper. Și reată mai ești, dragă tată. Acum nu ne mai cerți, ne desmierzi. Nu o să te poți plânge de mine, fata mea. Sunt de acord cu tot ce-ți place. Tată, dacă ai ști cât de mult mă îndatorezi. Eu și Doran suntem sortiți unul altuia. El trebuie să fie soțul meu. Dacă ai ști cât de mult voi ține seama de ceea ce face el acum pentru mine, cât de mult își va aminti inima mea de dragostea peste măsură ce mi-arată. Tată, ai întemeiat fericirea noastră pentru toată viața, lăsându-mă pe mine singură să-mi aleg. Ai o căsătorie fără seamăn. Ce vorbăreață e inima ta, surioară. I-ai dat frâu liber. Greutatea cu care Doran se hotărăște mă face să-l prețuiesc și mai mult. Se
gândește pe semne că îl va supăra pe tatăl său căsătorindu-se cu mine. Crede că și-ar nesocoti neamul. Astea sunt motive serioase care dau mult de gândit. Aș fi încântată să izbutesc, numai că trebuie să-i smulg eu victoria și nu să mi-o dăruiască el. În tot acest timp, Arlechin, simțitor la lecția pe care i-a ținut-o pe terasă stăpânsul, a colindat parcul și a trecut din cameră în cameră în căutarea Lizetei. Nicăieri. Până în cele din urmă, unul din cupidonii din nișe s-a îndurat și iată că Lizet îi iese în cale. În sfârșit, regina mea, te văd. Nu te mai las, că prea mult am pătimit din cauza lipsei tale. Am crezut că te ferești de mine. Trebuie să mărturisesc, domnule, că asta cam așa a fost. Cum, sufletelule? Balsamul inimii mele. Ai de gând să-mi curm viața? Vai, ba din contra, scumpul meu. Vreau ca ea să țină cât mai mult. Cum mă îmbărbătează vorbele tale. Deci nu trebuie să te îndoiești de dragostea mea. Cât de mult aș vrea să pot săruta cuvintele astea, să le culeg de pe gura ta cu buzele mele. Mă zoreai cu căsătoria noastră și tatăl meu nu mi îngăduia să-ți răspund. Între timp i-am vorbit și am căpătat învoirea lui să-ți spun că poți veni să-mi ceri mâna oricând vei vrea. Mai înainte de a cere lui, dă-mi voie să ți-o cer ție. Vreau să-ți mulțumesc smerit că mâna ta e destul de bună și să lasă împerecheată cu mâna mea, care e într-adevăr nevrednică de această cinste. Nu mă feresc să ți-o împrumut pentru o clipă, cu condiția să o iei pentru totdeauna. Poftim mâna mea. Scumpă mânuță rotunjoară și durdulie, te iau fără vorbă multă. Nu mă tem că tu nu o să-mi faci onoare, ci mi-e frică de mine, că eu nu o să-ți fac ție onoare. Îmi vei face mai multă onoare decât meriți. Ba nu, lasă că știu eu. În sfârșit, domnule, ce dorești? Să-ți spun că dragostea dumitale mă onorează? Nu știu unde să mă ascund. Încă o dată, domnule, eu mă cunosc. Ei, și eu mă cunosc și nu mă fălesc cu cunoștința asta. Și nici dumneata nu să te mai fălești că mă vei cunoaște. Da, aici, să mă cunoști. Nu știi ce e la fundul sacului. Atâta modestie nu-i firească. De ce, mă rog, îmi spui toate acestea? Mă îngrijorez. Oare nu ești... Mă temasc. Doamnă? Trebuie să știu ce este. Să o pregătim pentru lovitură. Doamnă? Da. Amorul dumitale este destul de puternic? Va rezista loviturii ce o va primi? Cum? Nu e teamă de un adăpost păcătos? Nu pot să-i dăruiesc decât o locuință modestă. Hai, nu mă neliniști într-un cuvânt. Cine ești? Sunt... Ai văzut vreodată o monedă falsă? Știi ce e un ban fals? E bine, eu cam asta sunt. Termin odată. Cine ești? Cine sunt? Dacă îi spun că port livrea, prea rimează bine cu lichea. Hai, spune. Doamnă, trebuie să mă gândesc puțin. Urăști cumva meseria de soldat? Soldat? Ce fel de soldat? De pildă, un soldat de anticameră. Un soldat de anticameră? Va să zic că nu vorbesc cu Dorant. El e capitanul meu. Ești o lichea. Hai, n-am putut scăpa de rima. Ia te uită și eu care de un ceas m-am tot rugat și m-am umilit pentru secătura. Vai, doamnă, dacă ai ține mai mult la dragoste decât la rang, ți-aș putea fi de folos cât și un nobil. Nu-i chip să mă supăr. Care ți-e numele? Arlechin. Dă mâna, Arlechin. Îți închipui că numai eu am fost păcălită? Soldatul de anticameră al domnului prețuiește cât coafeza doamnei. Cum? Coafeza doamnei? Ea e capitanul meu sau cam așa ceva. Strengăroaico, ia te uită figură. Și eu care de-un ceas mă godesc să-i mărturisesc cine sunt. Hai, gata, hai să vorbim serios. Mă iubești? Mă mai întrebi? Schimbându-ți numele, nu ți-ai schimbat și chipul și doar ne-am jurat credință. Oricâte păcate am avea și unul și altul. Gata, lasă. Acum să ne prefacem că nu știm nimic, ca să nu ne facem de râsul lumii.
Se pare că stăpânul tău încă nu știe cine e stăpâna mea. Să nu-i spui nimic, să lăsăm lucrurile așa cum sunt. Na, vorbeam de stăpânul tău și uite-l că coboară. Domnule, sluga dumneavoastră prea plecată. Adio, domnule. Adio, doamnă. Servitorul dumneavoastră. Arlechin, de ce te desparți de fiica lui Iorgu? Nu cumva ai spus cine ești? Din păcate, da. Cum? Biata copilă. Inima ei mi s-a dezvăluit mai blândă decât a unui mielușel. N-a zis nici pâs când i-am spus că mă cheamă Arlechin și că port haine de slugă. Fie, dragul meu, mi-a zis. Ce tot îmi înșire acolo? Vorba e că o să-i cer mâna. Cum? Consimte să se mărite cu tine? E moartă după mine. El auzi, nu știe cine ești. Auzi vorbă. Puneți prin soare că mă însor cu dânsa, îmbrăcat cu vesta și încins cu șorțul. Aflați, vă rog, că o dragoste ca mea nu-și pierde niciodată rangul și că n-am nevoie de barfele dumneavoastră ca să fac rostul. N-aveți decât să mi le înapoiați pe ale mele. Ticălosule, minți! Ai văzut-o pe Lizet? Pe Lizet? Nu, o fi trecut pe dinainte, dar un om de rangul meu nu se uită la o cameristă. Vă dau voie să vă uitați dumneavoastră în locul meu. Priviți-o și pentru mine. Șterge-o! Ți-ai ieșit din minți. Purtarea dumneavoastră e cam lipsită de respect. Ce? Dar ce să-i faci? Obișnuința. Odată însurată o să vorbim noi altfel. Haide. Adio! Vă vine camerista dumneavoastră. A urcat pe terasă. Bună ziua, Lizet. Domnule. Lizet, ți-l recomand pe Bourguignon ca pe un băiat care nu-i deloc de lepădat. Bună ziua, Lizet. Bună ziua, Bourguignon. Pe unde ai fost, domnule? De când m-am despărțit de Mario, n-am reușit să te găsesc ca să-ți istorisesc tot ce am vorbit cu domnul Orgon. Despre ce e vorba? Ce răceală. În zadar l-am cercetat pe valetul dumitale și am apelat la conștiința lui. În zadar i-am cerut ca cel puțin să amâie nunta. Nici n-a vrut să mă asculte. Îți atrag atenția că vor să trimite după notar și că a venit vremea să spui cine ești. Ăsta e și gândul meu. O să plec incognito și o să las o scrisoare prin care îl voi înștiința pe domnul Orgon despre toate. Să plece? Asta nu-mi convine. Nu ești de acord cu asta? Da, nu prea. Nu văd însă ce aș mai putea face în situația în care mă aflu decât să-i vorbesc chiar eu. Da, dar nu mă pot hotărî. De altfel, mai am și alte motive care mă silesc să mă retrag. Nu mai am ce face aici. Deoarece nu-ți cunosc motivele, nu pot nici să te aprob, nici să fiu contra și nu sunt eu ce am drept să-și cer să mi le spui. Cu toate acestea, ți-e ușor să le ghicești, Lizet. De pildă, eu cred că nu-ți place fiica domnului Orgon. Doar atât? Aș mai putea bănui și alte lucruri, dar nu-s nici nebună și nici atât de trufașă să mă gândesc la ele. Și n-ai nici curajul să vorbești de ele, deoarece n-ai avea nimic plăcut de spus. Adio, Lizet! Dacă pleacă, nu-l voi mai iubi, nu-l voi lua niciodată. S-a oprit, stă pe gânduri. Se uită dacă mă întorc capul după el. Nu pot să-l rechem eu. Ar fi ciudat să plece după tot ce am făcut. S-a sfârșit. A plecat. N-am atâta putere asupra lui pe cât credeam. Dar uite, Doran se întoarce totuși. Îmi iau vorba înapoi. Tot îl mai iubesc. Lizet. Da. Lizet, mai am ceva să-ți spun. Mario te iubește. Da, asta e adevărat. Dragostea lui nu ți-e indiferentă. Am văzut mai adineauri cu câtă grabă ți-arătai dorința ca eu să plec. Așadar, nu poți să mă iubești. Cine ți-a spus? Nu pot să te iubesc. Dar de unde știi? Ești pripit în afirmații. Atunci, Lizet, te implor pe ce ai mai scump pe lume. Explică-mi într-un fel. Să explic unui om care pleacă? Nu voi mai pleca. Te mai îndoiești că te ador. Nu. Și mi-o repeți atât de des încât te cred. Dar de ce vrei să mă convingi? La ce mi-ar folosi, domnule? Lizet. Vreau să-ți vorbesc cu inima deschisă. Mă iubești, dar dragostea aceasta nu e ceva prea serios pentru dumneata. Câte motive n-ai avea dumneata să te lepezi de ea. Rangul care ne desparte, dorința pe care o va avea fiecare femeie ca să te farmece, distracțiile unui om de lume. Lizet. Toate acestea o să-ți risipească dragostea aceasta de care îmi vorbești acum cu atâta înflăcărare. Pe când eu, domnule, dacă îmi voi aminti de dumneata și tare mi-e teamă că da, de m-aș lăsa cucerită de dragostea aceasta, cu ce voi lupta împotriva farmecului cu care m-ai subjugat? Știi foarte bine că dacă te-aș iubi, tot ce ar fi mai măreț pe lume nu m-ar clinti din dragostea mea. Scumpa mea, Lizet, ce mi-e dat să aud? Vorbele tale sunt fierbinți și mă farmecă. Te ador, te respect. Nu există rang, nici noblețe, nici avere care să nu dispară în fața unui suflet ca al tău. Mi-ar fi rușine dacă orgoliul meu ar mai lupta împotriva ta. Inima și mâna mea ți-aparțin. Consimți să fie a mea. Cum?
Te-ai căsătorit cu mine, cu toate că dumneata ești ceea ce ești? Lisette. În ciuda mâniei tatălui dumitale, cu toată averea dumitale. Tatăl meu mă va ierta de cum te va vedea. Averea mea ajunge pentru noi amândoi și calitățile omului prețuiesc cât și noblețea. Nu voi schimba niciodată nimic din ceea ce am spus. Să știi, Dorant, că mă farmeci. Nu-ți mai stăvili dragostea și las-o să răspundă. Iată că am ajuns până la capăt. Dumneata, nu te vei schimba niciodată. Niciodată, nu, scumpa mea, Lisette. Oh, ce iubire, ce iubire, ce iubire. Zece, 11, 12. 12 noaptea. Întreaga casa domnului Orgon strălucește de lumini, de parcă ar fi un uriaș candelabru cu mii de lumânări și cristale. Râsetele se rostogolesc ca o puzderie de triluri. Cupidonii și-au lăsat arcurile să se odihnească, iar din tolbe, în loc de săgeți, revarsă elixirul dragostei atot biruitoare. Tată, ai vrut să fiu soția lui Dorant. Iată cum fiica ta ți se supune, atât de bucuroasă cum n-a fost nici când. Cum? Ce aud? Domnule Orgon, dumneavoastră sunteți tatăl ei? Da, Dorant, ideea de a ne cunoaște travestindu-ne ne-a venit la amândoi. Și cu asta nu mai am nimic de spus. În schimb, noi, da. Așa e, am uitat de Lisette și de Arlechin. Ce Lisette? Da, ascult, Arlechin. Fii veselă, domnișoară cameristă. Ți-ai pierdut rangul, dar nu ești de plâns, deoarece Arlechin îți rămâne. Frumoasă mângâiere, Arlechin. Numai tu ești în câștig. Fără îndoială că nu pierd. Înainte de a recunoaște, zestrea ta prețuia mai mult decât tine. Acum tu prețuiești mai mult decât zestrea ta. Haide, săr marchiză! Ați ascultat Jocul dragostei și al întâmplării de Marivaux, traducere și adaptare radiofonică de Neal Toscani. Distribuția a fost următoarea: Orgon, Alexandru Giugaru, artist al poporului; Silvii, Carmen Stănescu, artistă emerită; Lisette, Nineta Gusti, artistă emerită; Dorant, George Carabin; Arlechino, Dem Savu; Mario, Tudorel Popa; Crainicul, Ion Lucian, artist emerit; regia tehnică, inginer Gabriela Barca; regia muzicală, Paul Urmuzescu; regia artistică, Val Moldoveanu.